Salutare lumea, am venit cu partea a doua din Splinter Cell. Deci cam... în fine. Ok, lumea, îmi pare rău, dar am avut puțină treabă, deci am pus pauză, dar acum voi continua. Deci, no problem, nu? Și în timpul ăla am omorât pe blonde întâi. Ah, nu. Da. Wow. Nu m-am văzut. Uite! Uite, femeia, bărbat. Sau bărbatul, femeie. Damn. Ok. Deci măcar nu s-a transformat în 18. Uite, e bă, lol, văd bine priete. Mai nou. Da. Țeapă. Ok. Bă, dar pleacă naibii de aici. Bă, sper că nu coboară după mine. Nu? Nu. De ce să coboare după un om? Hai, nu mă lasă să pușcă, nu știu de ce. Da naiba. Hei, l-am omorât pe unul. Și mor detectat, drăguț, foarte drăguț. Dar hei, măcar nu mă poate omorâ. Pentru că nimeni nu vine să caute în tunel, nu? Am dreptate? Am dreptate. Damn. Ah! Hei, măcar nu. Am omorât pe ăla. Da! Firar, flashbang! De ce să vede aia acolo la bar? N-am. Da, în fine, nu-i bai acum. Nu-i pasă nimănui. Hai da. Hai că... Bun. M-am găsit și eu un loc unde pot să fac. Să fac și niște fraguri. Că doar, na, așa e fantasy oamenii. Firar! Ah, noroc, e flashbang doar. Să văd cât ce-s. Unul singur. Și ăla s-ar putea să mă omoare. Femeia, bărbat. Bă, nu. Nu, mi se pără doar. Bă, da, mă, erau... nu, uite acolo. Ok. De ce? Mai de capul tău, cum ai dat cu el. Deci, așa o să... Și da, lor, headshot. Bam! Mai am unul peste. Da, uite cum vine. De ce să mă lase singur, ha? De ce a lăsat un om singur când vrea să iasă dintr-un tunel? Da, ba, na. Da, mă, sunt mort de la grenada de ta. Pleacă. Hai, pleacă. Damn. Ok, văd o lanternă. Și... Bam! Ce, mă? Shut up. Hai, mă, țuiță, hai, mă, să te văd. Hai, mă. Bă. Ok, m-ai trollat. Urât am dat. Fuck! Bă! Chel boșu, era să mă omoare cu un chel. Și cred că v-am mai zis, dar urăsc Kelly. Ce-i chel boșu? Kelly, auzi la mine.
Ar fi cum să iasă de aici un Batman. Văd o lanternă. Shit. Nu! Bun. Clar. Bă! Da, n-au ținut ăștia. Habar n-am ce. Dacă de acolo, fită. Uite-l. Nu asta vreau să fac. Damn. Bă! Ei, fițar! Dar nu pot să dau monstru așa sus. Lăga mea și nu pot la pe ăla. Ăla mi încurcă toată treaba, dar știi ceva? Ia să vedem noi. Așa, tu stai acolo, că stai bine. Uite aici. Nu se uită nimeni după mine. Nu, de ce s-a uitat cineva după mine? Stau perfect bine aici. Asta e, bă, da, nu aici am vrut să mă duc. Bă, apoi cineva mai vede și pe întunericul ăsta. Nu, asta am vrut să fac! Da. Damn. What? A venit după mine. Bă! Bă! Flashbang. Da, bravo, genilor. Uite-mă. Deci, deci dacă mai e acolo, deci mă ia cu nervii. Și din nou. Ok, am revenit și aici o să închei și acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă apreciați ceea ce fac, dați like. Dacă nu, dislike. Dacă nu v-ați abonat încă, abonați-vă. Și sugerați-mi jocuri, fie că trebuie cumpărate sau nu. Hai, baftă lume!